Salutare tuturor, eu sunt Andrei și astăzi o să ne jucăm FIFA. Așteptăm un pic din carte, știu că pe canalul ăsta nu am mai făcut cu FIFA, dar astăzi o să facem. Și eu am fotbalist foarte bun, l-am și pe Messi o grămadă, dar pe Ronaldo nu. Îmi place Ronaldo. Oh. Hai să vedem. Dăm un match. Hai măi, că acum am de dinație. Dăm un play. Dăm pe. Play. Play. Dăm un match și s-a schimbat, văd. Ce văd eu, s-a schimbat. O să vedem să câștigăm și un match. Dar eu cred că o să câștigăm. Să fie mult mai bun decât ăștia. Hai să vedem. Mamă, sper să fie din la mine. Mamă. Face poză. Mamă, dar au slab ăștia, mă. E la noi unde ai vine, mă. Cum ai? Tu nu vorbim. Gol, bă, n-ai ce să-mi facă. Prea simplu. Real Madrid. Dai. Oh my god. O am crezut ok. Că nu știu. Dacă vă întrebați de ce mă joc, mă joc de pe telefon. Du-te, coleg, du-te. Du-te, coleg. Am prins-o, bă, n-am de pe prins. O, i-am prins. Credeam că am prins. Bă, ce creme fac ăștia. Bună. Bună. Bă. Bă, principiu, sunt cel mai bun. Cel mai bun din lume. Cel mai bun din lume. Hai, vedem. Gol, foarte frumos, elegant, perfect. Să dați un like și un subscribe dacă vă place și un coment dacă mai vreți să mai facem cu FIFA. Pentru că, ok. Bă, nu da. Colegă. Nu, bă, a prins în spangă și i-am dat. Nu. Bă, dar nu... Oh, e liber ăsta, bă, dar prostie. E liber. Bă, dar mereu îmi fură mingea, mă. Du-te, bă, de aici, că m-ai enervat. Du-te. Bar. Prinde. 3, 2, 1. Bă, dar de ce nu merge să dau sud? Ok, prima rundă s-a terminat, începem pe a doua. Bă, pentru mine, mă. Ți-am zis că nu curi?
bă! Nu boța. Hai, ăștia, de-aia. Prinde-o, te rog, portar. Prinde-o. O portare. Bă, ce are, bă? Cum mi-a furat? Nu dai gol, am portat bun. Yes! Pune-mi. Bă, le fac la zero, bă. Le fac la zero. Bă, 64 de minute, să fie 6-7. Bă, tu nu știu să fac. Nu știu să fac, bă, frate, mă. Să dați un like și un subscribe. Vă rog frumos. Oh my god. Păi am furat-o, mă. La de-al mă. Nu, uite. Fură. Bă, what the fuck? Bă, mi-a iat la picioare pe Nicole, mă. Ce e aici, frate? Nu are voie. What the fuck? Păi dă-mi, nu mi-o. Pe colegul că da, uite că... Bă, dacă dădeam gol așa. Aoleu. Sper să prindem noi. Prinde. Am prins-o. Gol de aici. What the fuck, man? Mamă, ce gol a dat Zica. Bă, prea simplu, băi, să dai goluri. Sunt gay. What the fuck, unde m-am dus, bă? Ce i-am frate? S-a terminat. Ja. Și cam ăsta a fost episodul. Să nu uitați să dați un like, un subscribe și un coment dacă v-a plăcut. Și dacă mai vreți să facem episoade din astea, să lăsați un comentariu. Mai vrem episoade și cam atât a fost episodul. Pa.